Spuneți-ne care a fost prima întâlnire cu doamna Maria Cioban. Prima întâlnire cu doamna a fost în 2008. Pentru mine a semnat foarte mult acea întâlnire. De fapt, a fost momentul în care am descoperit un om, nu numai un om deosebit, un suflet bun, un om căruia poți să-i spui orice și care în orice moment are un cuvânt bun de spus pentru tine și pe lângă faptul că ne alină suferințele fizice, le alină și pe cele sufletești. În 2008 am suferit niște atacuri de panică. Eram într-un moment destul de greu, după niște tratamente cu medicamente. Am ajuns într-adevăr dintr-o întâmplare, o nepoată de-a mea m-a condus, m-a ajutat să ajung la doamna și am zis, hai să încerc și asta. La momentul ăla nu prea aveam foarte multe cunoștință, zic așa, despre bioenergie, despre ce înseamnă latura asta, cealaltă latură, să zic așa, a existenței noastre. De la prima întâlnire, deci cu doamna a fost așa, s-a creat a fost ca o alchimie, să zic așa. Mi-aduc aminte perfect că doamna, când mi-a vizualizat probabil câmpul energetic, înțelegând eu ulterior ce presupune asta, a fost așa o exprimare de genul nu știu cum mai puteți să mergeți. Deci atât eram probabil de bulversat, atât era câmpul meu energetic era refiat, nu știu dacă zic bine, dar mă rog, și am venit în continuare la terapie, m-am vindecat complet de acele atacuri de panică, lucru pentru care îi mulțumesc Doamnei și am să-i mulțumesc tot timpul. Și vin în continuare, bineînțeles că în timp au mai fost și alte suferințe, Doamna de fiecare dată m-a ajutat să trec și peste cele fizice și peste cele sufletești și o iubesc nespus pentru tot ceea ce a făcut pentru mine și ce face pentru mine de fiecare dată. V-a schimbat practic viața. Da, mi-a schimbat viața, mi-a schimbat modul de a gândi, mi-a schimbat un lucru iarăși foarte frumos care l-am găsit eu la doamna și care pe mine dragostea aceasta pentru divinitate, cum să spun, suntem creștini, în fond, familii, fiecare am fost educați în credință pentru Dumnezeu, pentru ce înseamnă Domnul Iisus, Fiul lui Dumnezeu, dar aici am găsit, nu am cunoscut un alt om care să-mi vorbească cu atâta dragoste față de Domnul Iisus. Deci o dragoste pe care eu am simțit-o dincolo de latura asta, de a vorbi așa ca de la om, să spun despre ce înseamnă spiritualitatea, ce înseamnă credința. Și m-a făcut să înțeleg foarte multe din latura asta a iubirii de Dumnezeu, a ceea ce înseamnă Dumnezeu pentru noi și cum trebuie să-L înțelegem și să-L percepem și să-L căutăm și să-L și găsim de fapt, că de fapt asta e esența, știi? Să nu căutăm așa în zadar, să știm că tot timpul e lângă noi. Și iarăși un lucru frumos și un lucru adevărat, mai mult. Familia dumneavoastră a venit la Domnul? Și băiatul meu, băiatul mai rar, el fiind un adolescent, dar nu pentru că ar respinge, ci pentru că nu are timp, dar a fost și el iar soțul meu m-a însoțit tot timpul, chiar dacă la început el a venit pentru mine, deci să-mi fie mie sprijin, să fie alături de mine și chiar la început eu i-am propus într-o primă fază să vină și el la ședințe, să intre la ședințe de grup și a spus că el nu are nevoie și l-am lăsat în momentul ăla. Și ulterior m-am trezit cu el la un moment dat că, ce știi, vreau să vin și eu la ședință. Așa a fost momentul în care, chiar dacă el, am zis, nu are suferințe neapărat, nu trebuie să ai neapărat niște suferințe fizice ca să descoperi în Doamna Maria acel om, acel ceva bun și deosebit și înalt și înălțător în același timp.